Imaginează-ți că ești capitanul unei corăbii ce străbate mări neexplorate cu orizonturi nesfârșite în fața ochilor tăi. Pe punte, alături de tine, se află o echipă extraordinară, cu oameni inteligenți, ambițioși, fiecare purtând din visuri mărețe și dorința de a găsi țărmul succesului. Rolul tău nu este să impui direcția, ci să luminezi calea, inspirând prin viziune, curaj și dedicarea ta. Un adevărat antreprenor și lider clădește relațiile solide pe fundamentul încrederii, pe respectul reciproc, creează o viziune clară, transformând-o în motorul motivației colective. Transcende obstacolele, convertindu-le în oportunități de creștere și lecții valoroase. Ca lider, devii catalizatorul schimbării, arhitectul unei transformări profunde. Este vorba de a modela consumatorii inteligenți, a încuraja antreprenorii vizionari și a construi echipe unite, motivate să atingă potențialul lor maxim. Lor suprem, dacă vrei să spui așa mai frumos. Leadership-ul nu înseamnă doar a conduce, ci a inspira, a ghida, a susține dezvoltarea personală, profesională, emoțională, cât și cea financiară. Ești gata să-ți descoperi măreția, să devii liderul pe care echipa ta îl merită? Dacă da, haideți să navigăm împreună către succesul absolut. Amintește-ți, dezvoltarea personală coerentă și autentică transformă liderii obișnuiți în lideri magnifici. În mâinile tale stă cheia spre succes și echipele puternice.